S-ar putea întâmpla. Să fie numai o întâmplare. Dar ce nu se poate întâmpla? Maria mi-a spus odată că dânsa îmi iubește în secret. Ba chiar și pe dânsa am auzit-o că în materie de capricii numai unuia ca mine i-ar da voie să-i facă curte. Unde mai pui că mi-arată mai multă considerațiune decât oricăruia din jurul ei. Ce vrea să zic asta? Da. Contele. Malvolio. De ce nu? Există precedente istorice. O nobilă doamnă a luat de bărbat pe șeful valeților săi, care în ierarhia servitorilor se află pe treaptă mult inferioară. Mult inferioară. La 3 luni după nuntă, turnăit în jilțul meu de conte. Jur împrejur, îmbrăcat în robă de catifea brodată, abia sculat de pe sofaua pe care am lăsat-o pe Olivia, ațipită. Și ca să știe cu cine am de-a face, îmi rotesc solemn privirea asupra tuturor și le spun să-și cunoască lungul nasul. Pe legea mea e scrisul Doamnei. Așa face ea pe pe mare. Și că, și u, și r. E negră și mâna ei. Zeus, pe cine iubesc, eu știe bine. Gură mută fii mereu, nu spui nimănui pe cine. Dar dacă cine asta ai fi tocmai tu, Malvolio. Pot da porunci celui iubit. Pot da porunci celui iubit. Tăcerea ei însă un cuțit ce mă sfârșie cu toată. Ia-mă încet. Ia-mă binișor. Să vedem. Pot da porunci celui iubit. Desigur, dânsa poate să-mi poruncească oricând. Sunt în slujba ei. Asta e la mintea cocoșului. Nu mai e ca pentru ea. Deci pot considera cu puțină bunăvoință că tot despre mine e vorba. Să trecem la proză. Binișor. Dacă această scrisoare îți cade, în mână cugetă. Steaua mea m-a pus deasupra-ți. Dar a mea înălțime să nu te sperie. Unii se nasc mari, alții dobândesc mărimea, în timp ce altora, în sfârșit, le atârnă. Deasupra capului doar să culeagă. Mâinile destinului ți se întind. Ca să te deprinzi cu ce te așteaptă, fii bățos cu rudele și tiran cu slugile. Limba ta să nu rostească decât cuvânturi solemne. Adu-ți aminte de cine ți lăuda faimoșii tăi ciorap gardă și te dorea în popo... împopoțonat cu jartiere încrucișate. Aceea care ar dori să te slujească în loc de a fi sluțită de tine. E limpede ca lumina zilei. Îi sar ochii după mine. Voi fi bățos. Voi citi numai lucrări politice. Îl voi face de două parale pe Sir Toby. Voi fi tipul clasic de persoană însemnată. Să mulțumesc cu gratitudine bunei mele stele. Sunt fericit. Sunt un om făcut. Voi fi solemn. Îmi voi da aere supraomenești. Nu voi mai purta decât ciorapi galbeni cu jartiere încrucișate. Și asta neîntârziat, chiar acum, pe Jupiter. Soarta.
Fii binecuvântată. Stai că mai ai și un postscriptum. E imposibil să nu ghicesc cine sunt. Dacă răspunzi la dragostea mea, fă-mă să înțeleg printr-un dulce surâs. Surâsul îți șade de atât de bine. Deci ori de câte ori te vei afla în preajma mea, ca ta surâs de neîncetat, inimioara mea, te rog mult. Jupiter, îți mulțumesc. Voi surde, voi surde de neîncetat, în dreapta și în stânga, în tocmai cum o vrei tu.